suferit de o boală grea. Simțindu-mi conștiința vinovată că nu e totul gata în țara mea. Trebuie să vă întrebați ce vrei, băiete! Întrebări mari, de ce te baci? Am să răspund miros și pendelete. Eu știu că mi sunt dragi, știi ce-mi sunt dragi. Mi-am investit și timp, și nervi, și viață în drumul care m-a ademenit și am acceptat să dorm pe copci de gheață, să trăiesc pe unchi de cuțit. Puteam să-mi fac prin alte părți avere. Puteam să fiu un bun european. Puteam să mă înscriu la mamifere ins, metabolic, de an la an. Puteam să am un os cum au toți serbii, să-l rod meschin și fără de idei. Dar epocii mi-am cedat toți nervii și am gândit drogurile ei. Eu sunt bolnav de dumneavoastră țară. Eu sunt bolnav de dumneavoastră neam. Nu eram într-un hiba, ci afară trăiam în veac la vid, dacă eram, n-am dreptul la o mare suferință? Nu-mi dați cartele nici pentru prăpăd? Ei bine, atunci în mine ia ființă un neam pe care voie am să-l văd. Și n-asta pot să îngăbri niciodată acestui trup nelegiuit al meu să învețe nebunia blestemată de ei fi ușor, când țării e greu. Ca fruturile părăsind în omita când vine pe toți o clipă grea, sunt un atlant, mâine de la Atlantida, deși putea zbura dacă vrea. N-aveți la dumneavoastră în farmacie medicamente boala să-mi luați. Un singur leac îmi privește mie, să-i pot vedea pe ceilalți vindecați. Această boală e o boală rară, această boală e o boală grea, această boală se numește țară și leacul este ea și numai ea. Tu te plângi că milă nu-i? Mai aștepți tu mila lui? Haina el ți-o ia din cui și pâinea de pe masă. Prindeți ce vă cade în mâini și loviți la mir romind că la voi acasă. Numai temiți ne-au sitit, numai lanțuri ne-au gătit, numai cui au făurit cruci de schingiuire. Dar pe moși și pe nepoți și pe iar pe dracii toți, nu mai vrem să fim miloți, nu mai vrem umilire. Noi am plâns și am plâns de ajuns. Ne-au scuipat și ne-am ascuns, ne-au bătut și n-am răspuns, am crezut în soarte. Noi murim de mii de ori și e lași așa să mori. Sus români suntem datori numai cu o moarte. Prigoniți de soartă, noi slabi și de virtute goi, lași copii mutație lor, e lipsit cuvântul. Azi ne prigonesc ca cei care ne cred bărbați mișei, că privim la ei tăcând, cum ne închid mormântul. De ce nu puneți și pe râs impozit? Și pirul progresiv pe sărăcie. De ce nu puneți taxe pe întuneric? Impozitați și rândul ce adie. Nu-i logic să nu punem niște taxe pe neunăscuți, ce nu știu cum îi cheamă. Taxați neretători și echitabili, impozitați și sângele de mamă. Somnul, nostalgia, penumbra, dezlădejdea și oftatul distrugeți tot de-a lungul și de-a latul. Nu-i logic să nu punem niște biruri pe neunăscuți. Trăiască sângele și neunfre noastră. Trăiască jaful, moartea și scurt. Thank you.
Auzi? Zic că am ajuns la gară. Mi-am uitat cămașa bleu acasă. Zic că mi-am uitat cămașa bleu. Cămașa, nu nașa, cămașa. Mi-am uitat cămașa, cămașa mea bleu. Nu nașa, cămașa. Nu bălașa, cămașa. Zic că am uitat cămașa. Mă, mă auzi? Alo. Alo. Și 20.
E 5 și 21, dar ce s-a întâmplat cu ceasul meu? Că a intrat praful în el, se spune că praful este unul dintre cele 7 pericole naționale. Se spune că praful intră pe peste tot. Aerul și apa nu intră, dar praful intră. Cât e ceasul la dumneavoastră? 5:21. Al meu e 5:20, dar ce s-a întâmplat cu ceasul meu? Se spune că praful este unul dintre cele 7 pericole naționale. Apa și aerul nu intră, dar praful intră. Cât e ceasul la domnule, 5:24, dar ce s-a fi întâmplat cu ceasul meu? Se spune că praful intră oriunde, este unul dintre cele 7 pericole naționale. Aerul și apa nu intră, dar praful intră. Ai că începe călata ta cu piciorul în drag.
eu mă culc cu mine. Vrei să nu înțelegi ceva, mă trezești și îți explic. Tai, fii mai atentă. Doamne, nu vă supărați. Plovor dumneavoastră e tricotat unul pe față, unul pe dos, sau unul pe dos, unul pe față? La pe dos, am înțeles. Și eu sunt pasionată cu tricotat. Sunteți cu soțul? Nu? Felicitări. Dacă o fi tot așa greu de cap ca ăsta, nu? Trebuie să fie atentă. Păi ce căldură și ai mici băruri. Păi ce căldură și ai mici băruri. Păi omule, bă, n-am văzut așa ceva. Auziți? Credeți că mama dumneavoastră avea ceva împotrivă dacă ne-am căsătorit? Nu! Mai ales că tata a spus că atunci când mă voi căsători, o să taie și porcul. De ce te taie porcul? Lasă porcul, aduc la mine la firmă. La fermă. Ne auziți? Da. Totuși... Bă, ce căldură, băi, omule! Lasă-mă totuși să mergem la cârciuma de aici, din colț, să servim o bere, să mâncăm un mic. Haideți să mergem. Da, haideți. Așa, bă, auzi? O știi pe aia? Crâșmăriță din Buzău, bă, tu te-a zis eu!